în cercul de dimineață, de exemplu, după care avea o pauză de joacă, sunt mai multe pictograme uitate aici, acum sunt strânse pentru că copiii nu sunt la centru, și verificau orarul, pauză sau, uitați, activitate de joacă, de obicei, după fiecare activitate, trebuie 2-3 minute să se relaxeze. Acestea sunt câteva dintre activitățile care aduceau pe buze zâmbetul copiilor cu autism din centru de zi din cartierul Tomis Nord. În prezent este liniște în sălile de clasă, fără jocul și bucuria celor mici. Instituția nu-i mai poate primi pe cei care au nevoie atât de mare de terapie din cauza lucrărilor de reabilitare. Nu am mai putut continua terapia copiii cu autism față în față. Colegii mei au căutat cele mai bune modalități pentru ca acești copii să beneficieze în continuare de terapie, așa că ne-am mutat în spațiul online, iar odată cu ridicarea unei părți a măsurilor de restricție, specialiștii noștri și-au arătat disponibilitatea de a merge la domiciliu familiilor pentru a face terapia față în față cu acești copii. Terapia online nu este la fel de eficientă ca cea față în față cu specialistul, spun părinții, și recunosc că își ajută cât de mult pot. Au observat totuși regrese de când nu mai beneficiază de consilierea psihologului. Pentru cei mai mulți dintre ei, ședințele online sau cele telefonice sunt singurele variante pe care și le pot permite la ora actuală. Păi a fost greu, vă dați seama, mai ales cel puțin pentru noi nu ne permitem să facem terapie în particular, fiind și de departe, să stăm la țară. Nu ne permitem să facem în particular și atunci vă dați seama că pentru noi a fost foarte greu. Pentru că copiii simt lipsa ajutorului de specialitate. Noi acasă facem ce facem cu ei, dar na, nu avem pregătirea necesară. Copiii cu autism învață vizual. De aceea terapia ABA este combinată cumva cu PEX și cu TIC, ceea ce facem noi aici. Facem și terapie individuală, dar mai mult ne axăm pe terapia de grup. Cei care au posibilitatea și care nu vor să piardă contactul cu ajutorul specializat pot opta pentru unitățile private. Un centru din Constanța acordă toată atenția copiilor din spectrul autist. Zi de zi vin alături de noi 92 de copii, familii speciale, copii speciali, ce apelează la serviciile noastre, servicii de recuperare în această zonă a copiilor cu dizabilități. Copiii vin zilnic, vin cu speranță, avem rezultate, avem copii care sunt integrați în grădiniță, integrați în școală, iar în astfel de momente dificile în care activitățile vedeți că se desfășoară în online, se desfășoară în izolare, pentru noi este important că putem să oferim o alternativă la educație. Pentru a fi cât mai eficientă, terapia ar trebui să se desfășoare zilnic între 2 și 8 ore, iar pentru aceste ședințe, părinții au descos din buzunar sume considerabile de bani, așa că centrul de zi pentru copii cu autism de pe alea Horia Agarici rămâne singura variantă. Reprezentanții instituției susțin că centrul își va redeschide porțile la începutul anului viitor, moment în care va primi mult mai mulți micuți cu diferite probleme. Potrivit Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului, în județ sunt peste 5.000 de copii cu autism.